Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Fecioară. Să vedem despre ce este vorba pentru voi pe parcursul acestei luni. Încep ca de fiecare dată cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spun cărțile oracol, cele de tarot, dar și talismanele. Luați de aici lucrurile care rezonează cu voi. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături. Să vedem acum ce ne spune energia lunii noiembrie. Luna a debutat cu luna nouă din Scorpion, care va avea efect pentru un termen foarte lung de acum înainte. Pentru voi, această lunație s-a produs pe casa comunicării, pe zona casei a treia, care implică deopotrivă vecinii, comunitatea, cât și familia extinsă, tot ce ține de frații voștri, mai ales mai mici, dacă aveți, cât și unchi, verișoare, mătuși și așa mai departe. Tot aici regăsim și modalitatea în care noi gândim, în care noi vorbim, comunicăm, dar și ceea ce vrem să asimilăm ca informație nouă, cursuri care durează puțin sau drumuri pe distanțe scurte. Scorpionul este un arhetip foarte puternic, care are tendința de a se autodistruge pentru a se regenera, sau doar așa știe să o facă. Este un arhetip care vorbește foarte tranșant despre da sau nu, îl placi sau nu îl placi. O lună nouă vine cu intenții noi, cu posibilitatea de a corecta tot ceea ce ați gândit până acum, să spunem, negativ. Vă poate ajuta să scăpați de emoțiile negative, de discuții inutile sau de conflicte care vizează în mod direct tot ceea ce am enumerat ca și descriere pentru această casă. Discuții, conflicte vechi cu familia extinsă, cu frații, cu surorile se pot încheia. Putem pune cărțile pe masă pentru a vedea ce nu funcționează și cum putem face lucrurile să funcționeze de acum înainte. Dacă simțim că nu avem suficiente informații, dacă simțim că nu avem suficiente cunoștințe pentru a putea face față secolului 21, să ne actualizăm cu tot ceea ce se întâmplă la nivel de tehnologie, dar și la nivel de tranzacții comerciale, o putem face acum. Luna nouă înseamnă noi direcții, noi oportunități care se deschid începând cu această perioadă pentru voi. Mai apoi, guvernatorul de drept al acestei case, Mercur, intră în Săgetător pe casa a patra, adică acolo unde voi locuiți, spațiul locativ, casa părintească, relația cu părinții sau cum sunteți voi ca părinți, membrii familiei sau proprietățile voastre. Săgetătorul este un semn expansiv care ne ajută să trecem granița, iar Mercur, planeta comunicării și a intelectului. Așa se face că s-ar putea în perioada ce urmează să vă vizitați vecinii cu care sau alături de care ați locuit, să faceți drumuri către casa copilăriei sau să vă doriți o relocare, să ieșiți mai mult din casă, să nu mai stați doar în casă sau să faceți lucruri noi care implică alte culturi, alte civilizații, să călătoriți mai mult, să fiți mai mult activi ca de obicei sau mai activi ca de obicei. Pot fi discuții foarte spirituale, foarte încărcate de energie pozitivă, pot fi reluări ale unor discuții, pot fi reluări ale unor planuri care au legătură cu spațiul vostru locativ, să vă mutați dintr-o chirie într-alta sau idei să achiziționați un spațiu locativ, o casă. Va sprijini și Marte în perioada ce urmează, pentru că și el schimbă semnul și se mută în Leu, la voi pe zona casei a 12-a. Având leul aici pe zona casei a 12-a, este ca și când nu prea mă bucur așa de lucruri sau sunt un pic sceptic, am senzația că poate adesea nu merit sau poate nu văd pe deplin ceva foarte optimist, nu mă încântă foarte tare anumite lucruri. Marte fiind planeta acțiunii, guvernatorul Scorpionului și al Berbecului deopotrivă, vine cu o influență foarte strategică pentru voi și vă dă aripi, viață, bucurie, stimuli să faceți lucruri noi. Leul este un arhetip al bucuriei vieții, al copiilor, al iubirii, al romanței. Cum vă vin idei? Sau puteți începe să ieșiți din izolare. Această casă a 12 înseamnă sunt retras, sunt izolat, nu știu ce se petrece cu mine, am niște stări, nu le pot identifica. Marte acum vă ajută să ieșiți din lucrurile foarte rigide, din gândurile și tiparele mentale foarte rigide pe care poate le-ați avut, sau să ieșiți la suprafață, pur și simplu să scoateți așa capul în lume și să vă dați seama că în timp ce voi vă luptați cu anumite provocări și probleme, alții nu le au și să învățăm unii de la ceilalți cum să ne fie bine tuturor. Mai apoi, zeița frumuseții, cea care guvernează și banii și stima de sine și relațiile, Venus, intră în casa a 5-a în semnul serios și exigent al Capricornului. Aceasta este casa Leului. Vedeți cum toată harta momentului joacă un rol foarte important și toate aceste tranzite sunt interconectate.
Leul este în casa a 12-a, unde nu prea ați avut chef de viață sau nu prea vă bucurați voi așa de lucruri cum ar trebui, în timp ce aici Venus intră și deschide, activează casa a 5-a, dar unde voi aveți Capricornul. Capricornul este un semn foarte serios, foarte exigent și foarte structurat. În această perioadă, atenția se mută pe bucuria vieții. Parcă aș vrea, mă respect, simt că merit să fac niște lucruri bune pentru mine. Simt că pot acum să ies la întâlniri, simt că merit lucruri bune, lucruri fine, lucruri scumpe sau lucruri care îmi fac plăcere. Sau este vorba despre atenția voastră asupra copiilor voștri. Poate fi și un fel de maturizare a copilului vostru interior, a eliminării fricilor, pentru că până acum tranzitele ne-au ajutat în această direcție, pentru a putea din nou să vedem luminița de la capătul tunelului, pentru a putea avea parte de lucruri stabile și solide în viețile noastre. Poate apărea cineva, dacă sunteți singuri, să începeți o relație frumoasă de iubire începând de acum. Depinde doar de voi ce faceți în acest sens. Poate fi vorba despre concluzii foarte sănătoase și foarte mature în legătură cu o relație deja existentă. Toate aceste lucruri sunt de bine. Mai apoi, pentru unii dintre voi, poate veni chiar și cu hotărârea de a face un copil, de a aduce pe lume un copil. Și în timp ce Venus activează semnul Capricornului pe care Saturn îl guvernează, Saturn își va relua mersul direct prin Pești în zona casei a 7-a. Poate fi aici așa o undă foarte romantică pentru voi în perioada ce urmează, pentru că Saturn va arăta niște lecții, va arăta niște situații, niște contexte, niște cadre prin ceilalți, pentru că despre asta vorbește casa a 7-a. Este casa relațiilor conștiente 1 la 1. Clienți, parteneri de afaceri, parteneri de viață, prietenii cei mai buni. Și cât timp a fost aici Saturn în perioada de retrogradare, cu siguranță ați resimțit o tensiune, care acum se poate îndepărta pentru că voi ați înțeles niște lucruri foarte importante despre relațiile voastre în ultima perioadă. Cum să fiți mai serioși, cum să tratați lucrurile mai corect. Poate însemna și o nouă etapă alături de cineva, sau poate fi vorba despre perioada care se încheie, care a fost de autoanaliză sau de analiză a relațiilor pe care le-ați avut, contractuale, să spunem, și acum vine această perioadă cu hotărâri foarte ferme. În aceeași perioadă avem parte și de luna plină din Taur, care pentru voi se produce în casa a 9-a, a credinței, a filosofiei despre viață, a religiei, a spiritualității, a chestiunilor legale, tuturor lucrurilor care au legătură cu legea și cu străinătatea sau cu spațiul acesta internațional, să-i spunem așa. Taurul este semnul stabilității. O lună plină, sigur că vine și închide o poveste, va aduce o concluzie, care are legătură cu credința voastră. Ce credeți voi despre relații, despre comunitate, ce credeți voi despre spațiul în care locuiți. Vine așa ca un fel de concluzie finală și trage o linie pentru ca voi să puteți proiecta în viitorul vostru ceva stabil, ceva solid și ceva concret. Tranzacții comerciale cu străinătatea, relocări pot fi aici sau poate fi o relație de căsătorie. Să fiți ceruți sau să vă căsătoriți acum, dacă nu sunteți cumva, dacă sunteți căsătoriți, să vă gândiți sau să vă dați seama dacă este ce trebuie pentru voi pentru a putea parcurge de acum înainte pașii mai ușor către viitor. Marele Pluto își începe tranzitul prin Vărsător, la voi în casa a 6-a. Vă eliberează Capricornul, zona relațiilor de iubire, unde ați tot avut povești și experiențe, iar acum începe tranzitul prin casa rutinei, în zona unde vorbim despre sănătate, despre locul de muncă, colegii de la locul de muncă, despre animalele de companie, cum sunteți voi în serviciul celorlalți, cât preț puneți pe anumite lucruri. Vărsătorul este semnul libertății și a legalității. Este ca și când după o perioadă foarte lungă, plină de responsabilități, în care a trebuit să bifați lucruri pe lista voastră de responsabilități, de activități, sau a trebuit să confirmați așteptările celorlalți, acum spuneți egalitate, fraternitate, libertate. Ce facem în acest caz? Vărsătorul vine cu idei de geniu, iar Pluto curăță tot ce nu funcționează aici. În primul rând, tipare nesănătoase, orice ar însemna asta, fie că vorbim despre gânduri, fie că vorbim despre emoții, fie că vorbim despre un fel de a fi. Taie și elimină procrastinarea, sigur că da, decondiționează într-un cuvânt. De acum înainte sunteți mai liberi în rutina voastră sau aveți libertatea să alegeți ce este bine pentru voi. Este un nou început pentru următorii 20 de ani, unde sigur că da, va trebui să fiți foarte atenți la sănătate, la rutină, la ce faceți în fiecare zi, viața de zi cu zi.
cumva se schimbă pentru voi și acesta este startul. Să îl luați la timp corect. Soarele va ușura și el cumva viața tuturor, începând cu data de 20, intră în Săgetător în casa a patra, unde veți ajunge la concluzia că vă simțiți bine sau, așa cum am spus, veți simți să vă vizitați părinții sau să ieșiți din casă. Este și cu da și cu ba, pentru că luna nouă din Scorpion cu siguranță va trasa așa un fel de alb și negru. Este important în viață să găsim și acele nuanțe subtile de gri pentru a putea negocia și pentru a putea media tot ceea ce avem de făcut. Și în ultimul rând, Mercur își începe retrogradarea aici în casa voastră a patra sau se reiau niște gânduri, vânzare, cumpărare, relocare, se mută membrii din familia voastră, voi vreți să vă mutați, achiziționați proprietăți noi sau este vorba despre trecutul vostru, despre identificarea tiparelor, despre identificarea rănilor din copilărie care v-au marcat modalitatea în care voi manifestați casa a cincea la nivel de relație de iubire sau interacționați cu ceilalți, cum sunteți voi la bază și care este de fapt eul vostru autentic. Eu vă doresc să aveți o lună minunată, plină de lucruri bune. Doar să luați aminte faptul că începutul lunii până pe 4-5 așa este un pic mai tensionat, pentru că se formează niște opoziții care evident că au la bază capacitatea noastră de a lua decizii înțelepte pentru noi înșine. Prima carte din oracol spune vacanță. S-ar putea pentru voi tranzitul lui Pluton Vărsător să vină cu o perioadă și de antreprenoriat. Nevoia de a vă elibera de structuri vechi, de a nu mai face în fiecare zi același lucru. Eliberarea dintr-o rutină foarte apăsătoare. Poate fi vorba și despre vacanță, despre posibilitatea de a vă lua o vacanță, un concediu sau pur și simplu este o stare. Vă simțiți voi mai liberi, vă simțiți voi că plutiți în perioada ce urmează și sigur că este extraordinar de bine. Cu Venus în Capricorn în casa a cincea, da, este un fel de merit să mă relaxez, merit să fac tot felul de călătorii sau să-mi fac pe plac, pentru că am nevoie de asta. Viața nu este doar despre a lucra și despre a fi responsabil. Și copiii. Poate fi, exact cum am spus, ceva ce are legătură cu casa a cincea. Să începeți o relație chiar dacă aveți copii. Sau este vorba despre o apropiere de copiii voștri în această perioadă. Ceva se întâmplă, voi veți ști mai bine fiecare dintre voi. Este vorba și despre bucuria voastră interioară, despre copilul interior care se bucură. Noi trăiesc deopotrivă și copiii, și tinerii, și maturii, și adulții, toți deodată. Noi, la diferite etape și la diferite vârste. Pentru unii dintre voi poate fi bucuria de a primi în familia voastră un membru nou, care să știți că poate fi chiar și un animal de companie. Ghizi spirituali, ajutor, Pluto în casa a șasea vă va aduce mentori foarte buni în perioada ce urmează, nu vă veți simți singuri și binecuvântări. O lună fabuloasă în care una câte una așa grijile voastre vor părea că se diminuează cel puțin, ba chiar mai mult se vor diminua în măsura în care, sigur că da, și voi vă trasați intențiile corect sau faceți ceva în acest sens. Este o lună în care pentru unii dintre voi poate fi și întâlnirea sufletului pereche sau poate fi armonie în casa voastră, poate fi maturizarea, maturitatea, dovada de maturitate a unui partener de viață pe care îl aveți sau a partenerului de viață pe care îl aveți. Avem 9 de bâte, 10 de monede și pajul de bâte. O lună cu foarte multă activitate în care încep lucruri noi pentru voi. Pajul de bâte este și un copil, dar sunt și foarte multe vești și foarte multe gânduri și foarte multe lucruri care se corectează și se remediază începând cu această lună. 9 de bâte exprimă și greutățile prin care ați trecut, dar și experiența pe care ați căpătat-o în urma situațiilor de viață cu care v-ați confruntat. Aici se aplică foarte bine proverbul ce nu te-a doborât, te-a făcut mai puternic. Acum ești mai stabil, acum ești pe picioarele tale. Începând cu această lună te poți simți puternic și pe picioarele tale, mai ales stabil la nivel financiar, dar nu numai. 10 de monede nu vorbește doar despre bani și prosperitate, ci despre stabilitate în planul fizic, familie, iubire,
bunuri materiale care sunt necesare traiului de aici și așa mai departe. În zona relațiilor, cei care sunteți singuri și v-ați dorit o familie, puteți, uite, să ajungeți acolo, puteți ieși în lume. Există niște evenimente sau niște situații care vă pot declanșa ruperea unor tipare, spargerea unor tipare mentale, a unor credințe vechi, trecerea unei granițe. În sfârșit, reușesc să fac ceva și acest lucru vine la pachet cu un posibil partener de viață. Cei care sunteți în relații deja formate, este o lună de daurba, este o lună de negociere, este o lună în care să vedeți cum faceți să funcționeze lucrurile mai bine pentru voi. Pentru unii dintre voi, cu luna plină din casa a noua din Taur, poate fi și desfacerea unui contract spiritual. Dacă nu sunteți deja căsătoriți, reluarea mersului direct al lui Saturn în Pești, în casa 7-a, poate veni cu gata, stop sacrificiu, m-am hotărât, îmi dau seama că nu mai depind de tine, mă descurc foarte bine, într-o formă inedită, atipică, dar mă descurc. Mai poate fi și vorba despre faptul că încercăm acum, mergem într-o vacanță și ne redescoperim ca în tinerețe, ca la început. Și cumva se creează, să știți, aceste stări, aceste frecvențe pentru ca voi să vedeți ce v-a unit, să depășiți obstacolele, să vedeți cât de bine vă este de fapt împreună. Cei care v-ați despărțit aici după o lungă perioadă, ajungeți într-un punct în care fie voi, fie partenerul vostru de viață, omul de care v-ați despărțit, cedează. Voi, ei, unul dintre voi cedează. Fie cedați să vă mai gândiți unul la celălalt, pentru că vă dați seama că lucrurile nu mai pot funcționa așa, pentru că avem tranzite pe casa a 5-a și pe casa a 7-a. Asta în cazul în care nu este nimic serios, în care nu există o dovadă clară a responsabilității față de relația voastră de cuplu, fie fiecare pe cont propriu. Avem 7 de bâte. O lună în care veți fi foarte activi și va exista foarte mult dinamism la nivel de relații. În zona de business, în zona relației cu ai voștri clienți. Dacă vă gândiți la ceva anume, ce să faceți, cum să funcționeze lucrurile mai bine, mai ales dacă sunteți antreprenori, orientați-vă către ceva ce ar putea să atragă și copiii sau ceva ce are o tentă foarte ușoară, foarte fluidă, culori pe care le-ar aprecia copiii. Poate fi ceva aici cu un element de lemn. Faceți voi niște investiții, numărați niște lucruri, trageți niște concluzii în această lună. Să vedem mai departe. Am luat 2 cărți, Asul de cupe și Regele de bâte. Cineva se simte puternic. Venus din Capricorn va aduce foarte multă energie bună, optimism. Vedeți, aici avem elementul de pământ și aici avem energia iubirii. Iar aici este Marte în casa a 12-a, care vă face să conștientizați faptul că repetați constant niște situații sau că ați repeta constant niște situații, iar acelea odată înțelese, se deschid noi oportunități în această viață pentru voi. Puteți cunoaște pe cineva nou, vă puteți împăca cu partenerii de viață, vă găsiți liniștea, înțelegeți dinamica voastră de familie, poate fi venirea pe lume a unui copil, chiar dacă este neașteptată, chiar dacă vine sub formă de surpriză, sau poate fi faptul că cineva în sfârșit își asumă o responsabilitate, prinde curaj în ceea ce vă privește. Mai poate fi aici vorba despre faptul că voi înfloriți, crește în voi această nevoie de a reuși, sau este vorba despre încrederea în voi înșivă pentru că l-aveți pe Marte în casa a 12-a. Cred că pot și cred că merit. O lună în care pentru unii dintre voi viața devine mai ușoară. Veți scăpa de o datorie, scăpați de niște lucruri stresante, aveți un eveniment foarte important, ai voștri copii au parte de niște evenimente, de niște situații de viață foarte plăcute. Vă simțiți voi mai eliberați, mai lipsiți de constrângeri. La nivel de relație de iubire veți avea tăria să puneți punctul pe i sau să spuneți lucrurilor pe nume. Sau poate somați cumva pe cineva, puneți pe cineva voi în fața unui fapt împlinit, ca omul respectiv să aleagă. În tot cazul, această lună are acest sens foarte alchimic, să-i spunem, lucrurile care nu funcționează sunt scoase în lumină, discutate, înțelese și reparate. Curățate, împărăteasa, bani, promovări, bonusuri,
iubire, stimă de sine care crește, întâlnirea unui partener de viață ideal, sau nu ne mai certăm, ne eliberăm, putem continua ca prieteni, poate fi pentru unii dintre voi. La locul de muncă este o șansă. Roadele muncii voastre acum devin cumva accesibile pentru voi. S-au copt fructele în copac și voi le puteți culege pentru că acel copac are crengile jos, vă sunt accesibile roadele voastre. Pentru alții dintre voi sunt, nu știu, încasarea unor dividende, niște investiții foarte bune pe care le faceți, unde ați lucrat foarte mult, nu v-a venit ceva pe tavă. Poate fi antreprenoriat, poate fi vorba despre relaxare pentru alții dintre voi, să știți, este o lună foarte bună, este optim în această perioadă să vă relaxați pentru că de acolo vă vin ideile foarte bune. Este un proces puternic de transformare aici și este și un fel de garanție că nu veți rămâne descoperiți, singuri sau fără ceva, în lipsă de ceva. În zona financiară, puterea minții voastre. Să fiți foarte raționali pe parcursul acestei luni. Pentru unii dintre voi este important să reduceți cheltuielile pentru a face niște importante investiții care au ca scop și ca sens siguranța voastră în viitor. Și puterea iubirii este aici, puterea dragostei. La nivel de sănătate, sunteți voi mai puternici. Dacă suferiți de ceva cronic, dacă aveți unii dintre voi boli autoimune, să știți că pot intra în remisie, să știți că se pot repara, vă puteți simți mai bine. Există o inflamație în corp pe care o puteți identifica și vă veți simți mai bine. Este o lună pentru voi satisfăcătoare, dacă nu chiar încântător de bună. Să vedem ce ne spun și talismanele. Vă reveniți și vă regenerați. Sunteți mai stăpâni pe voi înșivă. Numărul 25 vorbește despre contracte noi, angajamente ferme, responsabile, clienți noi. Simt că îmi revin din toate punctele de vedere, la orice nivel. Nu vorbi cu mine acum cineva care a tot rulat aceeași poveste sau voi poate nu ați fost foarte comunicativi în ultima perioadă și în această lună vă veți relaxa mai mult, vă veți permite să vă relaxați mai mult. Relația cu ai voștri copii. S-ar putea ca ai voștri copii să aibă nevoie de voi mai mult ca oricând, iar voi să fiți nevoiți sub o formă sau alta să mai eliberați, să vă mai eliberați de responsabilitățile de la locul de muncă pentru a petrece timp de calitate și cu ai voștri copii. 99% baterie. Lucruri bune care vă ajută pe parcursul acestei luni să faceți tot ceea ce v-ați propus. Poate fi și o nouă încercare sau poate fi o persoană nouă în viața voastră. Poate fi o nouă încercare și la nivel de business, poate fi și în zona aceasta legată de sănătatea voastră. Vă regenerați, veți avea așa cumva atenția către nutriție, către sănătate, cum să faceți să fiți mai bine. Aici energia vă spune să vă ridicați stima de sine sau să aveți grijă că, uite, ceea ce simțiți voi acum este dintotdeauna preluat din copilărie și să vă regăsiți voi sufletul. Niște notificări, noutăți în legătură cu ceea ce vă interesează pe voi să aflați. Apar niște noutăți. Aici avem judecata, îndrăgostiții. Am menționat judecata pe semne că data de 20 noiembrie s-ar putea să fie importantă pentru voi, îndrăgostiții, niște alegeri. Aceasta este o lună pentru ca voi să faceți cele mai bune lucruri pentru voi, alegerile cele mai sănătoase. Uite, transformare, Pluton, Vărsător, vă ajută să vă regenerați extraordinar de mult, să vă găsiți motivația, să vă treziți în fiecare zi. Este foarte mult optimism. Pentru alții dintre voi este o schimbare. Este o schimbare la nivel de rutină care implică un nou drum, ceva diferit, dar care este extraordinar de bun pentru voi. Aveți lumea la picioare, mai multă încredere în voi, vă ajută. Pentru alții dintre voi este, uite, stima de sine. Am aici un talisman care spune stay classy și aici turnul. Ceva s-a produs în viața voastră unde vă va scăzut stima de sine, unde voi v-ați mai pierdut așa din încredere sau din credință pe drum.
Și acum cu luna plină din Taur, totul se regenerează. Vă dați seama și de lucrurile bune pe care le aveți în viață? Uite, cu siguranță pentru unii dintre voi este o vacanță, un concediu sau posibilitatea să plecați într-un concediu. Justiția, vești bune. Primiți niște vești pe care le așteptați de mult sau se corectează ceva în viața voastră. Primiți voi ceea ce vi se cuvine. Călătorii, extindere, expansiune, oameni noi care vă deschid ochii și percepția, oportunități noi care vă duc dincolo de viața pe care o aveți, ceva ce nici nu v-ați imaginat că se poate. Și aici avem inițialele J și F, Jupiter și ziua lui Jupiter. Voi aveți Gemeni pe zona carierei, ceva la nivel de profesie. Jupiter este și el retrograd acum. Informații care vă fac bine, informații care vă ajută, poate fi o diplomă, poate fi acolo o idee care se naște acum în mentalul vostru și vreți să faceți mai multe sau mai bine, sau aflați niște lucruri, sau vă puteți desprinde de un loc de muncă, de unde să zicem că aveți deja experiență, să faceți ceva pe cont propriu sau în paralel cu locul vostru de muncă. Și ziua de vineri, care este ziua planetei Venus. Venus intră în Capricorn, în zona copiilor. Să știți că voi acolo aveți în această lună foarte multă cale liberă către venituri. Această casă a 5-a este cea a speculației. Capricornul vorbește despre bunuri, despre organizații, despre chestii guvernamentale, despre bănci, despre investiții care vă pot îmbogăți, să spunem, Venus fiind zeița banilor, atrageți cumva magnetic dacă investiți, dacă aveți această pasiune sau acest flair financiar. Aceasta este o lună foarte bună pentru ca voi să vă sigilați cumva veniturile, ba chiar să aveți un randament mai bun. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți o lună minunată pe placul vostru și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!